Bună seara, doamnelor și domnilor! Suntem la un eveniment important, Ziua Națională a României, iar aici am bucuria să fiu în mijlocul horei. Românii din Kent au încis o horă de Ziua Națională a României. Ne bucurăm de Ziua Națională a României, iar vă urăm la mulți ani de Ziua Națională! Doamnelor și domnilor, suntem la un eveniment special dedicat Zilei Naționale a României și în dreapta mea avem două persoane speciale pe care aș dori să vi le prezint pentru Diasporenii TV. Vă rog să ne spuneți cum vă numiți și ce reprezentați în această seară. Bună seara, numele meu este Georgiana și împreună cu soțul meu Silviu suntem echipa Bunătăți Românești din City Kent. S-a cântat, s-a dansat, s-a simțit românește în această seară, pentru că este seară, o seară dedicată Zilei Naționale. Aș vrea să ne spuneți cum vă simțiți. Entuziasmați, fericiți, un pic obosiți. Sincer, pentru că atât de mulți români din diasporă au răspuns prezent la acest eveniment. Am avut foarte mari emoții pentru că este primul pentru noi de acest gen. Avem un mic business aici în Sitymburg în care românii își aduc în weekend, doar în weekend momentan, aminte de gustul de acasă. Acolo avem un grătar unde pregătim cât mai multe bunătăți românești. Le mulțumim pentru că este pentru al 4-lea an în care activăm și suntem în număr din ce în ce mai mare. Se simte lipsa de acasă și se simte lipsa de tradiții și de rădăcini și de mâncărurile noastre și de spiritul acesta de a fi cu toții, așa cum ați văzut și voi în această seară, și a ne bucura cu toții de ceea ce reprezintă România de fapt. Tradiție, sinceritate, bun simț, nu știu, toate la momentul ăsta sunt în extaz pentru că Dumnezeu ne-a ajutat să strângem atât de mulți oameni frumoși. The hokey pokey, that's what it's all about. Ram zam zam, ram zam zam, guli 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 guli, ram zam zam, ram zam zam, ram zam zam, guli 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 guli, ram zam zam, agapi agapi. All right, ladies and gentlemen, so I had the pleasure to be here with Madam Mayor. We're celebrating the Romanian National Day, and first of all, thank you very much for accepting to take part of this interview. I would like to ask you, how do you feel tonight? Oh, I feel amazing. I feel so honoured to have been invited tonight to share this amazing celebration of Romanian independence. Doamne și domnilor, am plăcerea să fiu alături de Alina Văduva. Sărbătorim Ziua Națională a României în partea de Kent, regiunea Kent din Anglia. Bună seara! Cum vă simțiți în această seară? Bună seara! Sunt absolut emoționată și super încântată să fiu aici și onorată să reprezint comunitatea românilor din Darfur. Mulțumesc frumos! Știu că v-ați implicat de foarte mult timp în comunitatea românească și ați sprijinit cu tot ce ați putut mai bun comunitatea românească. Spuneți-ne câteva detalii despre dumneavoastră. Sunt Alina Văduva, sunt consilier, primul român vreodată ales în Darfur Kent, încă atunci când nu eram cetățean britanic, primul european de asemenea. Am fost aleasă acum aproape 3 ani
De atunci am înființat o biserică pentru Darfur și Gravesend, o școală pentru români rădăcini. Nu a fost meritul meu, dar am contribuit ajutând comunitatea românilor să-și găsească o locație pentru biserică și școală și sunt fericită să pot ajuta românii. Văd pasiunea cu care vorbiți despre români și despre România. Spuneți-ne cum vă simțiți în această seară la acest eveniment. E super emoționant. Am avut un discurs în care am încercat cu greu să nu încep să plâng în mijlocul lui. Este emoționant să fii în afara țării și totuși să poți demonstra că iubești România și spiritul românesc. Bună seara, sunt Arșenica Cocean, sunt din Reghin, județul Mureș de loc, dar locuiesc în UK deja de 13 ani. Dacă puteți să ne spuneți și unde în UK? Locuiesc lângă Rochester, într-un orășel, un village foarte mic numit Hu St. Werburgh. Cum vă simțiți aici, în această țară? În această seară mă simt minunat pentru că reprezint România, reprezint pastry-ul. Am venit aici și cu un mic business care se numește Arșis Patisserie și cu care sper eu i-am îndulcit pe toți din această seară. I have the pleasure tonight to be here with Mr. Simeon. Thank you very much for accepting to be part of this interview. Thank you for asking, Julian. Tell us a bit about yourself. I live in Dartford, in Kent. I moved down from Manchester recently, and I've been involved with the Romanian community for the last 12 months. Wow. What's your feeling about Romanian community? How do you find Romanian community? I think I've been quite emotional sometimes about the Romanian community, of the passion, the love for one another, and the respect for one another, and the hard work. Wow, thank you very much for the nice words. Tell us, how do you feel tonight on this amazing event? This is just a great thing. It's so happy, the children are so relaxed, such a family atmosphere, which is a great thing. It reminds me of my own family. Did you manage to participate on any of the traditional dances? I did, and it's very enjoyable, very fast. I can understand why Romanians dance so much, because they eat so much. Oh, that's true. And what about the Romanian food? Just magnificent. I visited Bucharest in the summer for the first time, and I'm going back in January. Wow, that means you like it. I love it. Deloc din România, sunt din Suceava, mă numesc Cojocaru Dumitrița. Am început în urmă cu 3 ani această mică afacere, să-i spun. Am o fetiță de 2 ani. Având fetița stând acasă, am zis că acesta este momentul oportun să mă apuc de un mic business de acasă. Ce coincidență, și eu sunt din Suceava și am putea amândoi să spunem la mulți ani de ziua Bucovinei. Pe 28 noiembrie a fost ziua Bucovinei. Da, la mulți ani Bucovina, da. Îmi pare bine. Noi ca bucovineni suntem foarte mândri ca bucovineni și asta știți foarte bine. Da, așa este, așa este. Noi moldovenii, bucovineni în sine suntem foarte mândri că suntem bucovineni. Cum vă simțiți de Ziua Națională a României, ca să extindem discuția la nivelul întregii țări? Sincer, mă simt foarte emoționată și am avut așa niște emoții chiar și ieri seara când am fost aici, când am văzut sala, când am început să aranjăm și să prindă conturi. Jumătatea vieții tale sunt doar eu, tu simți ce simt și eu. Bună seara, numele meu este Mihaela, sunt din Petroșani, Valea Jiului. Astăzi ne-am adunat cu toții să sărbătorim Ziua Națională a României. Vreau să le mulțumesc organizatorilor, fără ei nu cred că ne-am fi putut strâns într-un număr atât de mare aici, în Anglia. Și în Anglia unde locuiți, unde vă localizați? Noi suntem din zona Tunbridge Wells, suntem un grup de 7 persoane. De cât timp sunteți în Anglia? Aproximativ 12 ani. Oho, 12 ani, mai mult decât un deceniu.
Bună seara, doamnelor și domnilor! Îl avem pe Vladimir alături de mine, pe care îl vom întreba câteva cuvinte despre eveniment, despre țară, despre români. Domnul Vladimir, de cât timp sunteți în această țară și de unde sunteți deloc din România? Am ajuns în Anglia cu 2 chiloți, un pachet de țigări și un pereche de pantaloni în 2003, 14 martie. Sunt din România, deloc din Petroșani. Mi-am cunoscut iubirea vieții mele aici. Datorită ei ne-am mutat la Suceava, unde ne-am făcut o căsuță modestă. De 23 de ani lupt și încerc să schimb ceva în comunitatea românilor din Anglia, să fie mai bine pentru noi, să încercăm să fim mai uniți, să încercăm să nu fim acei români care se mănâncă între ei, să încercăm să ne iubim, să încercăm să ne ajutăm între noi. Dar este foarte greu. Iubesc această țară, dar mai mult iubesc România. Cu tot ce doriți dumneavoastră. Bine v-am găsit! Cum vă simțiți în această seară? Extraordinar pentru români, e o sărbătoare națională, sărbătoarea românilor. Ce să vă zic? Am observat cum sunteți în seara aceasta, ce purtați și am rămas impresionată. Puteți să ne spuneți de unde aveți acest costum național? Costumul este tradițional românesc. Eu sunt din Brăila, dar toți românii pot să cumpere o ie, un ilic, tradiționalul opinci. Și ce purtați în picioare se numesc opinci, nu? Opinci, tradițional. De cât timp sunteți în UK? Avem aproape 10 ani. Familia este aici, copiii sunt aici. Cum vi se pare atmosfera din această seară? Între români este Ziua Națională României. Foarte bine între români. Sunt pentru prima dată aici. Organizatorii însăși de la Bunătăți Românești fac pentru prima dată un eveniment atât de faimos și atât de fain. 1 decembrie, Ziua României, dar fiind astăzi 29 noiembrie, ne simțim cumva mândri că am putut înainte să sărbătorim. Mă simt extraordinar. Publicul este unul foarte receptiv, foarte călduros și foarte deschis. La orice gen de muzică am cântat. Cine știe pe asta, da? Cine știe pe asta? Bună seara tuturor! Minunat ne simțim și vrem să mulțumim organizatorilor pentru seara asta, pentru că este foarte frumos, muzica este foarte bună și mâncarea delicioasă. Și abia așteptăm să mâncăm și friptura. Spuneți dacă ați participat la unul dintre dansurile de până acum. Deocamdată nu am ajuns la dans pentru că am întârziat un pic, nu am venit chiar la momentul respectiv, dar cu siguranță să ajungem și la dans. Trebuie! Super, am văzut că în seara aceasta au fost și oameni din alte țări care s-au bucurat de tradițiile noastre. Ce părere aveți când vedeți și alți oameni din alte țări care participă la asemenea evenimente? Mi se pare minunat pentru că suntem într-o țară străină și oamenii să aibă un interes asupra comunității noastre și ceea ce facem noi și cum ne distrăm noi, mâncarea noastră, tradiția, mi se pare ceva absolut fantastic că sunt interesați de noi, mai ales într-o altă țară. De cât timp sunteți în Marea Britanie? De 13 ani. Și spuneți-mi ce vă lipsește cel mai mult din țară? Familia. Familia îmi lipsește cel mai mult, mâncarea noastră tradițională, dar mă bucur că avem oportunitatea să le cumpărăm și să le facem și în țara asta, dar familia lipsește cel mai mult. Super fericit că sunt aici cu cei din diaspora și cei din România. Să înțeleg că nu locuiți în UK. Nu, sunt turist venit pentru 3 zile și am auzit de acest eveniment și am vrut să fiu alături de cei din diaspora.
Wow, ce frumos! Mă bucur să aud asta. Și cum este atmosfera? Cum sunt românii din diaspora? Sincer, sunt uimit că sunt foarte apropiați cei din Ardeal cu cei din Moldova și cu cei din Oltenia. Mă așteptam să fie o diferență între cele 2 sau 3 regiuni pe care le-am văzut până acum, dar e ok, sunt foarte uniți și foarte apropiați unii cu alții. Vasile, ai cerut-o pe Dana? Dar tu, tinere domnul, ai cerut-o pe această doamnă în căsătorie? Ani de zile, mai bine. Păi atunci, hai să scoatem elefantul din ecuație și te rog, ai cuvântul. Vreau să, în primul rând, să o felicit. Este femeia care mi-a schimbat viața, care trage cu mine de 6 ani de zile și pe baza asta vreau să mă dedic toată viața cu tine. Put your hands up in the air. Ladies in the air now. Și întrebarea culminantă? În față cu toată lumea. Vreau să te cer să te să vrei să fii băgătare. Dragii mei români, din pretutindeni, din Chișinău, din România, vă iubesc din suflet și chiar dacă suntem departe de casă, să știți că cu inima suntem acolo. La mulți ani, România! La mulți ani, multă sănătate, multă putere de muncă. La mulți ani românilor de oriunde ați fi. La mulți ani tuturor românilor și să nu uite niciodată de unde au plecat, să-și iubească țara. Support one another. The community in the UK loves other communities. We love Romanians, 1.5 million in this country. Fantastic. Thank you for coming to our country. La mulți ani, România! La mulți ani de Ziua Națională! Pentru Diasporenii TV, Cezar Pesclevei. Mă diaspore, copii de
și prin zări, prin străini. Oriunde ați fi, să nu uitați